Îmi amorțeam mâna, aveam furnicături, dar ce m-a îngrijorat cel mai tare erau arsurile. Parcă îmi turna cineva apă clocotită pe ambele mâini. Arsurile În palmă, da, da. Bineînțeles că nu mai dormeam de la ora 1:30, mă trezeam până la 5 dimineața, durerea era continuă. Viorica, pacienta noastră care a suferit de simptomele specifice sindromului de tunel carpian, amorțel, furnicături, dureri nocturne, dureri care trezeau din somn, o să ne povestească experiența ei despre această afecțiune frecvent confundată cu un reumatism, cum a fost înainte, după experiența la noi în clinică, la Vita Clinic și, bineînțeles, cum a fost recuperarea. Așa că îi dau cuvânturi Viorica să ne povestească cum au început simptomele, cât timp a durat până le-a identificat cauza și îi dau cuvântul. Bună ziua, în primul rând. Da, au început cu... Inițial am crezut că este vorba de la coloană, îmi vine durerea de la coloană. N-a fost așa, dar am stat foarte mult timp, pentru că eu, fiind ferm convinsă, făcând 2 hernii de disc cervicale, fiind ferm convinsă că este de la coloană, zic, nu, o să treacă. Luând și medicamente, n-a trecut. Bineînțeles că durerea a persistat, au început durerile nocturne, care au fost din ce în ce mai tari. Îmi amorțeam mâna, aveam furnicături, dar ce m-a îngrijorat cel mai tare erau arsurile. Parcă îmi turna cineva apă clocotită pe ambele mâini. Arsurile în palmă, da, da. Bineînțeles că nu mai dormeam de la ora 1:30, mă trezeam până la 5 dimineața, durerea era continuă. Deci nu se mai termina, era un calvar. Un calvar. Ok. Și atunci, ce ați crezut că este? Nici atunci nu am știut. Pur și simplu m-am gândit ce poate să fie, pentru că n-am întâmpinat la durerile de coloană, eu n-am avut așa ceva. Exact. Și atunci mi-am dat seama că este cu siguranță altceva. Între timp am sunat la clinică. Inițial am vrut să mă duc să-mi fac un RMN pe coloană, știindu-mă cu hernii de disc și la cervicală și toracală și lombară. Am zic precis, probabil că s-a agravat mai tare și astea sunt simptomele. Sunând acolo pentru programare, mi s-a spus că simptomele pe care eu le spun nu sunt nici de cum de la coloană. Să mă duc și să caut în altă parte și să îmi fac niște investigații. Citind, că am început să fac căutări, nu știam de unde să o iau. Citind pe internet, v-am găsit pe dumneavoastră, explicând simptomele de la sindromul de tunel carpian, mi-am dat seama, m-am regăsit pe mine. V-ați regăsit. Exact, m-am regăsit pe mine cu simptomele. Zic, sigur, asta este. Deci 100%, pentru că exact simptomele pe care dumneavoastră le-ați descris, exact alea erau. Și atunci am sunat la clinică, la dumneavoastră, am vorbit cu doamna Bianca. Doamna Bianca mi-a făcut programare la EMG și s-a adeverit că, de fapt, s-a confirmat asta, și da. mai ales că s-a confirmat că era și un stadiu destul de avansat. Da, la mâna dreaptă, mai ales. Mâna dreaptă a fost groaznic. Arsurile în palmă sunt specifice stadiilor medii plus și avansate. Așa că a urmat un plan de tratament care a constat în necesitatea decompresiei nervului median, care era foarte, foarte tare strangulat. Da, da. Mâna dreaptă a fost horror. Deci n-am mai putut să lucrez, mi era amorțită mâna și peste zi deja, nu mai, să zici că numai noaptea. Nu mai aveam simț în degete,
Deci cele 4 degete erau amorțite în permanență. Trebuie să specific că Viorica este un cunoscut frizer canin, frizer canin, aici din Timișoara. Da. Și vreau să întreb cât de mult a impactat această afecțiune? Foarte mult. Jobul. Foarte mult, deci n-am mai putut la un moment dat, nu știu dacă mă credeți, dar la un moment dat mă duceam la lucru cu groază, pentru că știam că nu o să reușesc să termin într-un timp alocat, care îl aloc eu pentru un cățeluș. Am început să le spun clienților că am probleme cu mâinile și probabil că o să dureze puțin mai mult, pentru că trebuia să mă opresc. Din 5 în 5 minute mă opream, îmi scuturam mâna, continuam. Deci așa am mers ultimile mele zile și știu că am venit aici, mi-am făcut programarea și urma operația peste o săptămână. Am zis, Doamne, mai rezist o săptămână, că mi-era groază. În ultima zi de lucru, cel puțin am plâns la lucru. Wow. Am plâns. Deci, efectiv am plâns. N-am mai putut continua. Da. A urmat operația. La dumneavoastră am făcut operațiile seriat la un interval de timp... De 2 săptămâni. Da, de 2 săptămâni între. Bun, cum a fost recuperarea? Mulți pacienți suferinți de sindrom de tunel carpian se întreabă cum va fi recuperarea, cum va fi recuperarea de după. Așa că povestiți-ne un pic de recuperare. Da. Sincer, și mie mi-a fost groază, pentru că știam că, din câte am auzit, vai, 2 luni, zic, vai de mine, zic, ce fac 2 luni, zic, eu n-am stare, zic, cum o să fie, cum o să stau eu 2 luni fără să lucrez, fără să fac lucruri în casă, da, de unde? Nu? Deci am ajuns acasă în ziua operației, vreau să vă spun că am mâncat cu mâna operată și am avut operația... Mâna operată. Cu mâna operată m-a sunat o prietenă de-a mea foarte bună, care și ea, la rândul ei, a fost operată în altă clinică, dar ea n-a putut să mănânce cu mâna operată. Și mi-a zis, tu cum ai mâncat cu mâna operată? Nu, zice, nu cred. Fiul meu, ba da, mănâncă cu mâna operată. Deci, efectiv, nu i-a venit să creadă. Da, eu cu mâna operată și trebuie să menționez că am fost operată la mâna dreaptă și cu degetul în resort. Da. Dacă vă aduceți aminte. Da. Deci era dublă operație. Da. Și am mâncat cu mâna operată. A doua zi, bineînțeles că de atunci seara am început să fac mișcări, și când am ieșit de aici, tot mișcam mâinile. La un moment dat fiul meu îmi spunea, dar mai termină odată cu mâinile, nu le mai mișca atât, că nu e voie. Ba, e voie! După a doua operație, când de fapt ambii nervi au fost decomprimați, cum ați dormit? Vai, deci credeți-mă, în noaptea aia am dormit dusă, efectiv. Am zis, nu e adevărat, e prima noapte în care eu, da, într-adevăr, m-am odihnit. Pot să spun că m-am odihnit, pentru că durerile, practic, foarte, foarte mari au început din ianuarie și până am ajuns eu la dumneavoastră, a durat câteva luni în care v-am zis, noaptea eram trează. Deci la mine... Deci nopți de îndormite? Clar. Care impactau activitatea de zi cu zi, pentru că oboseala spunea cuvântul. Dormeam o oră, de la 5 la 6. La 6 suna telefonul, trebuia să mă trezesc să mă duc la serviciu. Deci o oră dormeam, atât. La cât timp după cele 2 decompresii v-ați început full activitatea? După 3 săptămâni. După 3 săptămâni? Da, după 3 săptămâni. Ok. Trebuie să menționez că particularitatea cazului dumneavoastră a fost, am avut o decompresie bilaterală, dar și 2 degete în resort. Corect. Deci avem în total 4 intervenții. Da. După ultima intervenție de deget în resort, ne-ați trimis și un video foarte drăguț. Exact. Și acolo se vede că v-ați reluat la câteva zile activitate. 48 de ore. 48 de ore. Deci nu mi-a venit să cred când cu degetul, deci ultima operație, degetul mare, da, pulicele, care mi intrase în resort, când mi-ați spus că o să devină o istorie, durerea, nu venea să cred. Într-adevăr a devenit o istorie și mi-ați spus să încerc după 3 zile, dacă vă aduceți aminte, să încerc să
îmi iau încetișor să-mi reiau activitatea după 48 de ore. Deci eu eram capabilă după 24 de ore, credeți-mă, pentru că n-am mai avut nicio durere, efectiv. Absolut nimic. Și înainte durea degetul de nu puteam să țin nici foarfeca pe deget. Înțeles. Am o provocare pentru dumneavoastră. Ce mesaj ați transmite persoanelor suferinde de sindrom de tunel carpian și deget în resort, bineînțeles, care se află în suferință și le este frică de intervenție? Deci mesajul meu pentru toată lumea care suferă de sindrom de tunel carpian și deget în resort, să nu stea nicio secundă. Nu merită suferința. Eu dacă știam dinainte că este atât de ușor și că atât de repede mă pot recupera, deci n-aș fi stat. Dar cum am zis, eu am stat pentru că am zis că durerea la mine, cel puțin, vine de la coloană. Dar recomand tuturora să nu stea nici măcar o secundă. Nu merită. Nu merită suferința, nu merită nopțile nedormite, nu merită chinul. Nu merită. Transmiteți un mesaj non-verbal, doar cu mâinile, acestor pacienți. Un mesaj care să semnifice starea de spirit actuală de după operație. Deci este... Cu mâinile. Cu mâinile sunt... Uitați, sunt perfectă, nu mai am nici o problemă, nici o durere, fac ceea ce am făcut, poate chiar mai bine, adică nu poate, chiar mai bine decât înainte de a mă îmbolnăvi. Nu mai am nici o problemă. Mâinile mele sunt... Și cum v-am zis, dacă vă aduceți aminte, domnul doctor, mi-ați prelungit liniile vieții. Da. Linia vieții la ambele palme. Eu vă doresc numai bine și succes în activitate, pentru că mulțumesc. Am văzut că o faceți cu mare pasiune. Da, iubesc ceea ce fac. Ador. Este cel mai important. Da. Vă doresc numai bine. Exact cum și dumneavoastră vă iubiți meseria și o faceți cu mare dragoste. N-am cuvinte să vă mulțumesc. Sunteți un doctor minunat, un doctor de excepție, un doctor empatic și toată echipa dumneavoastră. Eu vă mulțumesc că mi-ați redat mâinile. Ne bucurăm pentru feedback-ul dumneavoastră, care sunt sigur că va ajuta și alți pacienți și ne bucurăm, mulțumim pentru încredere. Dar trebuie să menționez că toate astea au fost posibile datorită unui protocol preoperator, operator și, bineînțeles, un management post-operator dezvoltat de noi la Vita Clinic în mulți ani de experiență.